Și s-a scris astăzi în ziar, este adevărat, nu vreau să mai am nicio legătură cu el, nu vreau să mai comentez subiectul, că și așa e suficient cât am vorbit despre el. Nu mai am nicio legătură cu el, nu mai vreau să mai iau niciodată de el și sper ca după ce să mă întorc după vacanțe să-mi revin și să pot să vreau de la început cu viața mea. Revoltă în sufletul Simonei Sensual. După 8 ani de iubire, ce-i drept cam zbuciumată, artista cu sâni celebri i-a spus adio afaceristului Maharu. Ziarul Cancan a scris pe larg despre incidentul care s-ar fi întâmplat într-un loc public. Se pare că el ar fi lovit-o fără milă într-o criză de gelozie turbată. Pe de altă parte, nu de mult, blonda vorbea cu mare patos despre relația ei cu Maharu. Nu mi-ntoarce spatele! Hai, spune-mi, cu cine ai venit-o? Te-am prins în seara asta. Da. Ce? Până la urmă sunteți împreună, da? Suntem împreună? Nu, pe mine, te rog eu frumos. Nu fugi de mine, dar de ce vrei să fugi de mine? De atâta timp încerc să te prind și eu. Bine. Și tocmai asta am prins. Acum 8 ani de zile, când l-am cunoscut prima dată, probabil că mi s-a părut un bărbat puternic și emana bărbăție. S-a tot vehiculat că sunteți, că nu sunteți împreună. Sunteți sau nu? Suntem. Mai ne certăm, știi cum e? Vreți să vă căsătoriți? Eu să mă căsătoresc acum? Da, de ce nu? Da. Nu știu, mai mă gândesc. Mă duc să-i zic să te ceară în căsătorie. Nu, nu. Știi ce mi-a zis Simona? Că vrea să o ceri în căsătorie. O ceri? O cer în căsătorie? Da. Acum? Nu acum. Mai mă gândesc că o să cer, nu? Dar nu acum. Să-l fi speriat pe Maharu gândul căsătoriei sau poate pur și simplu nu a avut încredere în sânii artistei. Cert este că Simona și greul afacerist au avut dintotdeauna o iubire cu năbădăi, un amor pasional, nervos, periculos. E prima oară când am dat în tine? Nu mai contează, prima, ultima, e suficient, e ultima. Da. Și am auzit că ai avut dureri după aceea, amnezii și îți pierdeai memoria pentru câteva secunde. Da, am avut niște probleme, cum am avut o lovitură exact la un nerv care s-a dus durerea spre coloană. Din ce cauză s-a întâmplat? Deci, dacă ai citit în ziar, înseamnă că și știi despre ce era vorba. Ideea e că, într-adevăr, au fost niște mici altercații de-a lungul timpului în relația noastră. Asta este. Eu nu vreau să comentez mai mult decât atât că nu mai vreau să mai aud de el niciodată. Simona Sensual și-ar fi dorit să aibă un copil cu Maharu, că doar îl iubea, dar după ce a pierdut o sarcină, i-a fost greu să se mai gândească la prunci. Am fost însărcinată, am avut niște probleme și asta e. De 8 ani de zile tot încerc să rămân însărcinată și nu reușesc. Și rămân însărcinată și pierd sarcină. Mă rog, e o problemă de sănătate. Știu eu că ea a pierdut o sarcină. Al cui era copilul până la urmă? Al tău, nu? Astăzi, Simona Sensual este supărată. Pur și simplu vrea să uite că a fost lovită. O femeie rănită se confesează. Ai depus vreo plângere împotriva lui că... Aș putea, dar nu știu dacă e cazul, pentru că, în general, nu vreau să fac rău nimănui. Dar nu vreau să se facă mai rău, să se agraveze situația. Regreți relația care ai avut-o cu el? Da, da. Fiecare o să plătească la momentul potrivit și nu sunt eu cea care judecătoare și Dumnezeu e cel care nu sunt eu în măsură să fac eu nimic.